video cu imagini din grădina mea. Nu este o grădină finalizată, este o grădină improvizată, așa, pe repede, cum s-ar spune, din niște căpriori, niște caferi putreziți care n-au mai putut fi folosiți. Și aici avem un strat de kale și flori care protejează aceste plante de fluturi și altele din categoria dăunători, plus crăițe și aici avem crăițe, urmează să înflorească, unele au și înflorit, și cosmos. Avem și câteva roșii, dar sunt micuțe. De ce nu vă mai arăta din grădina mea? Fiindcă grădina, așa cum am spus, este în formare și, așa ca să vă dați seama, aceste plante de kale au fost aduse aici, le-am plantat acum 3 luni în urmă și vreau să spun că săptămâna trecută le-am eliberat complet de frunze. Vedeți, le-au crescut frunzele efectiv la loc. Le-am mai lăsat 2-3 frunzulițe sus și ele deja au dat mii și mii de frunze. Eu ce fac cu kale-ul este că odată îl prepar în stare proaspătă, așa cum este, ori salate, ori în stare gătită, ori le tai și le pun la congelator pentru iarnă. Iubim să avem kale pentru iarnă. Tot ce vedeți aici nu este buruiană, deci tot ce este iarbă verde sunt flori și busuioc și aceasta este ochiul boului. De desubt este un strat subțire de pământ, nu foarte gros, fiindcă acesta este ultimul dintre straturile pe care mi le-am făcut anul acesta și stratul nu a fost foarte gros. La bază am pus foarte multă iarbă tăiată. Am adus plantele tăiate în strat foarte gros la bază, am mai pus și altele și arată, o să spuneți, nu arată frumos, contează? Acele plante, odată, în stadiul acela, hrănesc plantele anuale foarte mult. Deci nu trebuie neapărat să fie putrezite. Iarba verde am pus-o imediat după ce am tăiat-o, am adus-o aici și am pus un strat gros, cam de 2 palme, vorbesc de înălțime aici, și în felul acesta păstrăm umiditatea, dar și nutrienții din iarba aceea verde, proaspăt tăiată, se duc și hrănesc plantele anuale. În cazul nostru, busuiocul, roșiile și kale-ul, dar kale-ul în stadiul acesta va rămâne și pentru anul, fiindcă am kale în alte zone și de anul trecut, care arată foarte bine. Dar de acest strat chiar sunt mândră și mă bucur foarte mult că l-am făcut. Nu este de foarte mult timp, cum v-am zis. Și da, iarba nu o tai aici, deci ca să vă dați seama, iarba aceea tăiată și pusă la baza plantelor a împiedicat formarea buruienilor. O să-mi spuneți, bine, dar totuși nu se formează buruieni. Ba da, o să mă mișc și îmi cer scuze acum de mișcare. Am vrut să vă arăt și buruienile. Să vedem unde sunt buruieni. Unde sunteți? Încerc să le identific. Cred că acolo este una mică, o vedeți? Sub frunza de kale. Și o să-mi spuneți, păi ce e asta? Doar o buruiană? Cam așa. Mai sunt și altele pe acolo, dar tot ce vedeți, poate pe aici niște trifoi albi, dar eu îl las. De ce este atât de puțină iarbă? Am zis, din cauza faptului că iarba aceasta uscată de la bază, efectiv le-a terminat, nu le-a lăsat să se dezvolte. Câteodată și câte o lună și ceva trece și vin și tai, efectiv, cum ați văzut, fiticelul acela de iarbă îl tai cu forfecuță. Nu smulg nimic. Asta spuneam, că sistemul acesta de rădăcini ajută la hrănirea plantelor anuale. Nu smulgem buruienile. Știu că este o practică foarte folosită, dar nu uitați că așa făceau bătrânii în 1900, înainte de primul război mondial, așa se făcea. S-a uitat practica aceasta, dar așa se făcea. Nu se smulgeau rădăcinile și plantele de la baza plantelor anuale. Și de asemenea, un alt lucru foarte important este că tot ce crește pe lângă, și o să mă mut puțin ca să vedeți, iarba aceasta de pe lângă, aceasta o smulgem tot timpul când crește sau o tăiem și este o hrană foarte bună pentru plantele noastre anuale. Rupem de acolo cu mâna, folosim metoda chop and drop, cum o numesc americanii, rupem efectiv cu mâna sau cu foarfeca sau cu tăietorul și aducem plantele acelea verzi aici pentru a le hrăni pe aceste plante anuale. Sunt foarte mândră de acest kale superb. Urmează să-l recoltez iar azi sau mâine. Vă dați seama, uitați-vă doar la această plantă. Am lăsat 2 frunzulițe sus și acum este o bogăție de plantă.
O iubesc foarte mult. Într-adevăr, altele din spate, vedeți că au pete galbene, sunt atinse de căldura aceasta exagerată, dar restul au rezistat cu bine și sunt niște plante așa tough și puternice pe care le ador. Acolo am pus o frunză de brusture, vedeți în ce stadiu a ajuns. Pur și simplu nu mai este și asta a fost acum vreo 2 săptămâni, frunza aceea de brusture în stare verde. Pur și simplu ador acest fel de grădinărit. Acolo am mai pus alte plante rupte proaspete ca să vedeți cum arată și consider că este cea mai minunată cale de a grădinări.